Prima dată când ne-am gândit la acest concept, fără să știm că așa se va numi, a fost undeva acum vreo 4 ani. De ce Everest? Pentru că Everestul este cel mai înalt punct al planetei, este numit al treilea pol. De ce Everest? Pentru că în 2003, un grup de români, condus de către David Neacșu, a reușit să întreprindă prima ascensiune integrală românească. În momentul respectiv, noi ne-am dat seama că trebuie să muncești foarte mult, trebuie să te chinui, trebuie să te pregătești și făcând toate aceste lucruri pentru un timp suficient de lung, s-ar putea să ai și succes. Vreau de la bun început să stabilim un lucru. Suntem oameni normali. Ne purtăm normal, avem o viață cotidiană relativ normală, avem un job unde mergem să lucrăm cu drag și spor. Cu toate acestea, ca un hobby, urcatul la altitudine a început să fie din ce în ce mai puternic și am dorit ca acest lucru să nu fie numai la nivel individual, ci am dorit ca acest lucru să putem răspândi cât mai departe. Din acel moment ne-am gândit, noi mergem acolo sus, nu ne vede nimeni și vrem totuși să transmitem celorlalți cum este să fie acolo, ce vezi acolo și cum ne schimbă pe noi această experiență. Gândiți-vă că a fost nevoie de o perioadă de aproximativ 2 ani și jumătate pentru a putea materializa aproape tot ceea ce ne-am propus. Echipa de ascensiune finală, să zicem, a fost formată din 2 persoane, din Adi și cu mine, și mai aveam încă 2 persoane de susținere. În spate se mai numără încă cel puțin 20 de persoane. Cel mai greu a fost să ne chinuim în fiecare zi și în fiecare seară, pentru că noi lucram campania aceasta și conceptul acesta după amiază, de la 4, 5, 6 după amiază, când terminam fiecare ce aveam de lucru zilnic, până la 12, 1, 2 dimineața. Gata, Everest. Acum e o chestie pur și simplu comercială. Nu este chiar așa. Dotarea, logistica, șerpași, oxigen, fără oxigen, pregătirea fizică, pregătirea mentală, pregătirea spirituală. Trebuie să fii pregătit din toate punctele de vedere. Trebuie să fii pregătit pentru a fi greu de ucis. Pentru a ajunge acolo sus pe Everest trebuie să te antrenezi. Era simplu. Mergeam la sală, alergam și mergeam cu bicicleta. Astea 3 îmbinate și făcute în cantități suficient de mari și suficient de intense m-au ajutat să ajung acolo sus. Pe de altă parte, ceea ce n-am povestit și ceea ce am făcut eu și cu Tiberiu în ultimii 7 ani, toate aceste expediții pe care le-am pregătit și le-am făcut ne-au ajutat să ajungem aici. Pentru că nu poți să ajungi la altitudine și să treci prin tot ceea ce se întâmplă acolo, fizic, cu organismul și cu corpul tău, psihic, cu mintea ta, cum îți joacă feste în lipsa de oxigen, și nu poți să continui spre vârf și să te întorci întreg și nevătămat acasă dacă nu ai exersat acest lucru. Trebuia ca pregătirea pe care o făceam să fie perfectă. Și asta a presupus că în ultimii ani să încercăm și să tragem de organismul și de psihicul nostru din ce în ce mai mult. Prima dată când am ieșit din țară să efectuăm o ascensiune la altitudine, nu era o altitudine atât de mare, erau 3000 de metri în Austria. Acum cred că avem peste 60 de zile petrecute la peste 5000 de metri. Acum, după ce am ajuns până acolo sus, până la 8600 și ceva de metri, știm la ce să ne așteptăm, știm cum să ne comportăm, știm ce trebuie să facem ca lucrurile să meargă bine. Însă prima dată nu te pricepi, n-ai de unde. Dacă te uiți doar pe fotografii și doar pe filme, tu vezi și înțelegi ce se întâmplă acolo, doar că vezi oameni, pietre, corturi, lucrurile. Tu nu poți să simți ce vei simți tu acolo. Foarte importantă pentru noi a fost vizualizarea. Aveam momente în care ori închideam ochii, ori ne uitam pe un perete fix, perete alb de obicei, și vizualizam cum anume urcam acolo, cum anume ajungeam în tabăra de bază avansată, cum anume mergeam cu iacii, cum anume bătea vântul. Și în același timp parcă simțeam ceea ce se întâmplă acolo. Acest lucru ne dădea energie pentru a merge mai departe, pentru că noi deja aveam clar în minte ce urma să se întâmple. Practic, ne regăseam energia pe care o pierdusem, să zicem, de-a lungul zilei sau de-a lungul săptămânii sau în urma unui eșec și mergeam mai departe. În momentul în care pășești în Kathmandu, viața ta se schimbă. Fără să-ți dai seama, suferi un șoc cultural. Acolo, viața se desfășoară la vedere. Totul este transparent. Omul se naște în stradă, trăiește în stradă, învață în stradă, moare în stradă. Te trec tot felul de simțăminte, de la groază până
inclusiv până la comic. Acest amalgam de trăiri este un lucru destul de complex, pentru că te poate trece dintr-o parte într-alta. Poate să te facă mai bun, poate să te facă mai simțitor sau dimpotrivă, poate să te facă mai nesimțitor și mai tăios. Tot timpul apar evenimente neprevăzute care te afectează, direct sau indirect. Trebuie să te aștepți atunci când ajungi sus, pe creasta somitală, de exemplu, trebuie să te aștepți să vezi acele cadavre care stau înșirate pe drum. Pe baza trăirilor noastre de acolo, noi nu știm cum anume vom reveni acasă după 2 luni de expediție. Atunci când vezi cadavrele cum ard la gatere, te trec anumite simțăminte pe care trebuie să le anticipezi și pentru care trebuie să te pregătești din timp. Iarăși, foarte dificil este să ajungi la baza muntelui și să te gândești la cifrele pe care le-ai citit înainte. Să te gândești că pe un vârf de 8000 de metri există o șansă de 2, 3, 5, 10% până spre 30% ca dacă încerci să urci acolo sus, să nu te mai întorci acasă. Și îi cunoști pe toți din tabără, în același timp te întrebi în momentul când iei cina împreună sau când te întâlnești cu ei, anul ăsta care dintre noi o să fie. Ce vezi aici în Himalaya te schimbă până la 7000 de metri și cu siguranță te definește la peste 8000. În momentul în care ai ajuns acolo, în Nepal, în India, în Tibet, trebuie să fii pregătit pentru orice, pentru că ceea ce se întâmplă acolo te influențează pe termen lung. La peste 8500, ceea ce am văzut noi acolo era un lucru pentru care nimeni nu ne putea pregăti. Știam și citisem înainte pe internet despre Valea Curcubeilor, sau cel puțin în engleză Rainbow Valley. Sunt 7 cadavre pe lângă care treci, care știi că acum 2 ani au încercat să ajungă acolo sus, le cunoști povestea și știi că au rămas acolo. În același timp în care tu abia mai urci, tu abia mai respiri, trebuie să faci un pas înainte, să treci pe lângă ei și să te îndrepți spre vârf, gândindu-te că dacă oxigenul ți ajunge și puterile sunt suficiente, în 2 ore s-ar putea să te întorci în regulă spre bază. Punctul culminant al expediției noastre, cred că ne așteptam și ne doream să fie vârful. Însă, cu câteva zile înainte, datorită problemelor pe care le-am avut cu echipamentele de oxigen, ne-am tot întrebat oare vom ajunge până acolo sus sau se va întâmpla ceva groaznic pe drum. Am pierdut în câteva minute, am pierdut jumătate din cantitatea de oxigen pe care o aveam pentru a urca toată echipa până sus. Ne-am jucat și ne-am reparat echipamentul de ascensiune și măștile de oxigen cu sfoară și cu brichetă, cu niște lucruri total improvizate pe care n-ar fi trebuit să le facem, pentru că aveam această dorință să ajungem până acolo sus. Nu ne-am dat bătuți, cu toate că șerpașii noștri ne-au spus în primă instanță să coborâm, pentru că nu mai este nicio șansă să ajungem sus, nu ne-am dat bătuți. Am încercat ca prin atitudine să învingem altitudinea. Noi în fiecare an ne doream o altitudine mai mare, dar de fapt modul cum făceam acest lucru și cum vroiam să ajungem acolo conta cel mai mult. Și în continuare în Adventure Diplomacy am păstrat sloganul de atunci, că nu este vorba despre altitudine, ci este vorba despre atitudine. Pentru mine punctul culminant a fost când am rămas a doua oară fără oxigen și că a trebuit să merg. Pentru prima dată mi-am dat seama ce înseamnă sacrificiul unei persoane de lângă tine și ce ar putea fi aceasta dispusă să facă pentru tine ca om. Șerpașul meu și-a scos masca de oxigen, i-a dat-o lui Tibi și a spus: Tibi, eu voi încerca să cobor fără. Tu coboară cu masca mea de oxigen pentru că până acum ai mers aproape fără oxigen. Tu până acum te-ai chinuit aici sus și nu mai ai cum să cobori. Pentru mine acest gest a fost un gest care m-a marcat. Pentru că mi-a dat de gândit. De ce eu, un om venit din vest, de ce eu, cu ce sunt eu mai presus decât el? Noi nu am ales ceea ce probabil s-a întâmplat în expediții anterioare și s-a ajuns la acele cadavre din potecă. Noi am ales să ne întoarcem toți, să coborâm împreună și să ne ajutăm unul pe altul până în siguranță jos. Decizia de a ne întoarce practic a salvat viața tuturor. Asta conta pentru mine cel mai mult. Vârful este un bonus. Este foarte important drumul până la vârf. Și este foarte important cu ce rămâi în urma acestui drum. Întotdeauna se pune problema de ceea ce lăsăm în urmă și
de lucrurile cu care ne vom mândri peste mulți ani. Am reușit să stârnim întrebări. Am reușit să reînviem credințe. Am reușit să realizăm cât de vii suntem. Am transmis către cei de acasă ceea ce făceam noi și am transmis un mesaj și un mod de a fi prin care noi sperăm că i-am inspirat pe ceilalți. Înțelegând povestea noastră, te întreb pe tine, acum la final, care este Everestul tău? Dragul meu, te întreb, care este Everestul tău?